mâine nu mai mergem în niciun traseu, ne-au ajuns azi. Mâine mergem acasă. Am să mai cânt ceva, dar am uitat. Nu, mai târziu. Prea multe înjurături. Oriunde te-ai afla în lumea asta mare, în sat sau la oraș, pe plajă sau cărare, intri în panică și te trec fiori când auzi adesea printre trecători. Dar nu-s normal, dar nu-s normal, care la bagaje de parcă ar fi hamal. Dar nu-s normal, dar nu-s normal, când se urcă în tren, loc nu mai avem. Ne întâlnim în gară, de dimineață în zobor, și dintr-o dată gara e prea mică pentru noi. Se uită toți la ceas, că-și timpul trece greu, oftând cu nerăbdare, iau-și bună greu. Dar nu-s normal, dar nu-s normal, care la bagaje de parcă ar fi hamal. Dar nu-s normal, dar nu-s normal, când se urcă în tren, loc nu mai avem. Cei ce nu înțeleg vraja muntelui și mă întreabă adesea de ce plecai lui, eu le răspund că în munți soarele-i mai cald, numai pentru atât sunt montanii.